să avem și credința că va fi un an așa cum nu am avut niciodată până acum, un an spornic, un an în care să ne schimbăm, dar să avem parte de schimbări favorabile, nici de cum de schimbări radicale într-un sens negativ. Ăsta este un an care aduce schimbări neașteptate, schimbări la care nu ne-am gândit. Și asta se referă la tot ce înseamnă 2024. Ne ia prin surprindere. Este un an revoluționar, este un an care vrea să creeze balanță și echilibru, este un an care ne aduce în atenție acțiunile noastre din anii precedenți și este un an care ne surprinde pe toți pentru că nu ne așteptăm la evenimentele care urmează. Suntem total nepregătiți într-un fel și o să vedeți la ce mă refer pe parcursul discuției, la, cum să spun, marile surprize ale anului. Eu vreau să citez la începutul discuției noastre din dumneavoastră. Afirmați, nu departe de acest dialog pe care îl purtăm astăzi, faptul că anul 2024 este unul fatidic, un an karmic, așa cum spuneam și în introducere, un an care are o rezonanță mult mai puternică decât ultimii 20 și ceva de ani sau 30 de ani. Și spuneți, anul ăsta vine și zguduie din rădăcini structurile și aduce niște schimbări poate fără precedent. Ce schimbări însemnate se preconizează? Schimbări în toate domeniile. Acum am să încep prin a explica celor de acasă ce înseamnă un an karmic. Noi suntem codificație, trăim într-o lume de asta fizică, care depinde de numere. Numerele astea pe care le vedem în fiecare secundă, ne uităm la ceas, avem conturi bancare, avem un număr în buletin, avem un număr peste tot unde ne învârtim. Numerele astea sunt elemente vibraționale. Și noi suntem forme energetice, așa că ne raportăm la numerele astea. Și de ce vă spun lucrul ăsta? Pentru că 2024, dacă luăm numerele și le adunăm împreună, cădem pe cifra 8. Acum, cifra 8 se asociază cu conceptul de karmă și se asociază cu banii. Asta e esențial de știut în anul ăsta. Deci ce marchează 2024 e sistemul monetar, care este zgudit în 2024 mai mult decât a fost, poate să spun, în ultimii 70-80 de ani. Pe de altă parte, conceptul ăsta de karmă, care se referă la totalitatea acțiunilor și faptelor noastre, ne aduce din nou în atenție lucruri care noi le-am mai experimentat, unele lucruri care noi le-am făcut și nu le-am încheiat sau le-am făcut greșit. Se spune că tot ceea ce gândim, transformăm în realitatea noastră prin acțiunile noastre. Și iată că acest an, care este, cum spuneam, un an revelator, readucându-ne să ne reîncercăm forțele pe parcursul anului, este interesant că se combină, dacă e să facem interpretare, cu anul caracteristic a dragonului. Ne întoarcem în ultima 100 și ceva de ani și noi nu am mai avut decât odată configurații de genul ăsta. Dacă înțelegem conceptul karmic, înseamnă elemente care s-au produs în 1952, când a fost tot așa un an karmic și a fost anul dragonului, se pot reedita într-o altă formă pe parcursul 2024. Să ne amintim ce a fost în 52. S-a născut Vladimir Putin. În 52, prințesa Elizabeta a devenit regina Angliei. 52, am creat prima bombă cu hidrogen. 1952, republicanii i-au învins pe democrați, iată. 1952, cel mai mare cutremur a avut loc în California. Deci, la ce mă refer? Ce putem să vedem pe parcursul acestui an? Putem să vedem mari schimbări politice, 40 de țări, 40 de țări importante schimbă președinția și începem cu ce? Cu Rusia. Iată, Vladimir Putin 52, iată schimbarea și căderea lui Vladimir Putin în 1950, nașterea în 52, căderea lui în 1924. Acolo nu ar fi semne că vom schimba președinția. Da, așa pare. De aici vine anul ăsta și ne surprinde. Anul ăsta ne surprinde cu tot ce nu credem. O să vedeți la alegerile din România că tot ce credeți că pare să se întâmple este de fapt total contrazis de an în sine, de puterea
anului karmic care vine și din toate alegerile și tot ce ați înșirat și tot ce știți care vin să conducă, până la urmă niciunul dintre ei nu ajunge președinte. Deci iată, surprizele anului. Spuneam că 8 se asociază cu banii. Anul ăsta vedem mai mult ca oricând colapsul monetar. Anul ăsta inflația se duce în sus, aș vrea să spun se duce în jos, dar ea se duce în sus. Pentru că trebuie să se ducă în sus. Pentru că sistemul monetar e un sistem creat de noi, este făcut de noi, cum spunem, este man-made și pe parcursul 2024 se dovedește că acest sistem este broken, este rupt, nu mai funcționează. De asta, de câțiva ani eu tot avertizez lumea, vedeți ce faceți cu banii, pentru că din 2024 până în 2029 acest sistem care nu mai funcționează se va prăbuși sub ochii noștri și atunci banii noștri se devalorizează de la o zi la alta, băncile sunt tot mai încercate de la o zi la alta, o să vedem bănci care colapsează din nou în 2024, o să vedem intenția de a recrea acest sistem monetar și o să vedem că banii încep să devină electronici, mai mult ca oricând devine evident, lucru care începe să-l vedem, începe să-l simțim. Ceea ce este foarte interesant e faptul că o să avem o monedă, una singură pe pământ, nu mai avem dolari, asta nu numai din 2024, dar începem să vedem că acest lucru devine o realitate. Deci nu o să mai avem euro, dolari, lei, o să avem o singură monedă pe tot globul. Mai mult de atât, 2024 vine și schimbă puterea lumii. Puterea lumii de o vreme a fost într-un fel pe partea americanilor. Americanii au fost cei care s-au considerat țara care bate clopotele, țara care anunță, țara care poate să ia decizii. Iată că se schimbă poziția asta pe tabla de șah. Vom primi ora exactă dintr-o altă parte a lumii. Dăm ora exactă dintr-o cu totul altă parte a lumii. Asta devine evident. Deci 2024 reconstruiește, restabilește, recrează structurile politice, economice, sociale, medicale și așa mai departe. Deci este un an zguduitor și un an al revoltelor. Ce înseamnă karmă? Karmă înseamnă justiție, karma înseamnă restituire, karma înseamnă dreptate. Și în 2024 oamenii vor să-și facă dreptate că s-au cam săturat. Deci o să vedem reacții pe tot globul, cum nu le-am văzut de zeci și zeci de ani. O să vedem, dată fiind și alegerile, dată fiind și disperarea oamenilor că nu mai pot să plătească facturile, dar asta nu este în România, asta este global. Asta devine o problemă evidentă în 2024. Deci iată din câte puncte de vedere suntem încercați pe parcursul acestui an care vine să schimbe din multe puncte de vedere viața noastră așa cum o știm în ultimei 30-40, ca să nu spun 70 de ani.